Mă numesc doamna Silvia, cetățeanca Moldovei, care este plecată din 1995 în orașul Kerch, Crimea, ca să lecuiesc acolo copiii, că erau bolnavi mici. Acum am o pierdere din 2005 am trimis copilul, că au vrut să-l vadă pe tăticul și am dat voie că avea 17 ani. Pe urmă s-au întrerupt convorbirile cu băiețelul, îl cheamă Alexandru, s-au întrerupt convorbirile și nu putem găsi. Îi sun bărbatul meu și îmi spune că băietul dumitale, băietul tău, e la pușcărie. Am venit anul trecut în Moldova, am cutreierat toate pușcăriile, nu l-am găsit. Anul acesta, la 11 aprilie, îmi sună băietul și îmi spune: mămică, poți să vii la ziua ușor deschise? Eu sunt pușcăria din Bender. Am alergat acolo și l-am văzut, arată tare bine, dar plânge că șade 4 ani, mai mult de nedreptate, de la o bătaie cu tăticul. Și este cazul prezidentului de a fi eliberat pe amnistie. Care președinte? A Moldovei. Timofte? Zona moldovenească, da. Nicolae Timofte. Da, și m-am fost la 1 iunie, mi-au spus să vin peste o săptămână. Iar m-am dus la pușcărie, mi-au spus că e zi liberă. Și tare vrea copilul la libertate, fiindcă se șade degeaba. Cu toate că nu arată rău, arată tare bine, 2,20 m, 100 kg, dar mijale de dânsul. E băiat educat, nu sunt cuvintele mele, dar a lucrătorului care lucrează acolo, educat, cu minte, muncitor și ar fi de dorit ca să fie eliberat. Dacă puteți, în numele Domnului, vă rog, să mă ajutați, vă rog, să eliberez copilul din pușcărie. În numele și familia, dacă Gălățanu, îl cheamă pe Fecior, Gălățanu Alexandru Ivanovici, pe mine mă cheamă Gălățanu Silvia Feodorovna.